Predicțiile mele că nu sunt la cratiță, partea 17-a. Înainte de toate, aș vrea să-l felicit pe Miri, este prima persoană care a ghicit scorul corect dintre Olanda-Maroc. Continuăm provocarea, vreau să văd cine este prima persoană care ghicește scorul corect dintre Franța-Suedia. Acum să trecem la predicțiile mele. Coasta de Fildeș, Norvegia. 1-2. Norvegia are mai multă forță în atac și poate face diferența prin Haaland, însă Coasta de Fildeș are suficientă viteză și calitate încât să găsească și ea drumul spre gol. Nu uitați, predicțiile sunt personale, dacă vreți să vedeți ponturi făcute de specialiști, căutați pe Google ponturi CM jucătorul. Franța-Suedia. 2-1. Franța pornește favorită, dar Suedia a demonstrat pe parcursul turneului că poate pune probleme oricărui adversar. Mă aștept la un meci echilibrat, decis de valoarea individuală a francezilor. Mexic-Ecuador. 2-0. Mexicul pare mai solid în acest moment și are argumentele necesare pentru a controla jocul. Ecuador poate pune probleme pe contraatac, dar cred că mexicanii își vor impune ritmul. Aștept răspunsurile voastre în comentarii.